Bună tuturor, eu sunt Alina și astăzi am revenit cu un nou videoclip care este un unboxing de cărți, bineînțeles. Sunt foarte entuziasmată de acest unboxing pentru că nu am mai făcut unul de peste un an jumate și nu mi-am mai făcut o comandă de cărți de peste un an. Deci este ceva palpitant și sunt foarte nerăbdătoare să deschid acest colețel. Se află 7 cărți pe care mi le-am luat de Black Friday, de pe Elefant. Au fost reduceri ok, însă se putea și mai bine. Aceste 7 cărți sunt și pentru școală, și pentru mine, dar și combinat. Vă voi spune mai multe când voi ajunge la fiecare. Și da, haideți să deschidem împreună acest colețel pentru că sunt foarte entuziasmată. L-am deschis, acestea sunt cărticelele și haideți să vi le prezint. Prima carte pe care o văd este Aventurile lui Sherlock Holmes. Este foarte mică, mă așteptam să fie mică, dar nici chiar așa. Este pentru școală, însă și eu sunt curioasă de ea. Am pentru școală o listă de lecturi, o listă foarte lungă, din care în fiecare semestru trebuie să aleg 8 cărți și să fac fișe de lectură și sunt și cărți contemporane și clasice și de poezie, de toate felurile și acest autor se afla pe acea listă, deci m-am decis să iau Aventurile lui Sherlock Holmes. Am auzit foarte multe despre această carte, cred că toți am auzit, însă în acele momente nu eram neapărat curioasă de ea, însă acum chiar sunt interesată de aceasta și sper să îmi placă. Este un roman polițist, deci clar îmi va plăcea pentru că eu ador acest gen. Următoarea carte din colet este 1984 de George Orwell. Am vorbit puțin de această carte la ora de română și acest lucru m-a determinat să o cumpăr acum. Eu o aveam în wishlist de ceva vreme, însă nu credeam că mi-o voi cumpăra chiar atât de repede. Abia aștept să o citesc, sper să-mi placă, știu doar că este o distopie, mai multe nu. Și mie îmi place foarte mult acest gen, deci acest lucru m-a determinat să o adaug în wishlist. Aici este sinopsisul și vi-l voi lăsa și vouă în caz de vreți să citiți, sper că se vede. Următoarea carte este tot un clasic și este foarte groasă. Maestru și Margareta de Mihail Bulgakov. Sper că am pronunțat cum trebuie numele. Prima dată am auzit mai multe despre această carte la Andreea Balabani. Eu o văzusem, însă nu mă interesasem de ea. Însă la unul dintre clipurile ei cu cărți, filme, seriale, face multe clipuri de genul. Am auzit-o vorbind despre această carte și chiar mi s-a părut super interesantă. Am adăugat-o pe wishlist și din nou această carte face parte din acea listă, deci am zis să mi-o cumpăr acum. Mi-am luat această ediție de la Corint, mai era una de la Polyrom, cred, însă avea format așa mai mic. Ups! Însă avea format așa mai mic și am vrut format așa mai mare. Avem și un semn de carte. Sunt foarte entuziasmată și de această carte și după ce o voi termina de citit, probabil că voi reveni cu impresii. Următoarea carte din colețel este de la Editura 3, o nouă apariție. Această carte aștept să se traducă de peste 2 ani. Și mă bucur că în sfârșit s-a tradus, însă nu mai țin prea multe minte din
celelalte cărți ce au legătură cu aceasta. Este vorba despre Noua Shaw, Devenirea, de Michelle Hodkin. Pentru cei care nu știu, trilogia Mara Dyer se află printre preferatele mele ever și cred că va trebui să o recitesc, ceea ce nu este o problemă, pentru că cu siguranță o voi reciti cu drag, însă nu cred că am timp. Dar da, acest volum este începutul unei noi trilogii, din ce am înțeles eu, din perspectiva lui Noah, personajul masculin principal. Și în rest nu știu prea multe, am citit sinopsisul doar o dată, eu am luat-o doar pentru că are legătură cu Mara Dyer și pentru că îl ador pe Noah, deci asta e tot ce pot să vă spun. Ok, haideți să o scoatem și din țiplă. Ok, am desfăcut-o din țiplă, vreau să văd cum arată fără supracopertă. Ok, deci este cu albastru închis și portocaliu. Am să vă las și sinopsisul, însă aveți grijă să nu vă luați spoilere dacă nu ați terminat trilogia. Următoarea carte este Sfidarea de Susan Collins și am aici și Revolta. Sunt cele în ediția nouă. Eu am citit primul volum în ediția veche și nu vor arăta prea bine împreună, însă nu este nimic. Am citit primul volum acum 2 ani jumate, cam așa, mai mult de 2 ani jumate. Deci nu mai țin minte prea multe, țin minte doar lucrurile esențiale și din nou cred că va trebui să recitesc primul volum ca să le pot citi pe acestea sau cel puțin să mă reui la film. Da, sunt foarte frumoase aceste ediții, superbe chiar, și mă bucur că am putut în sfârșit să mi le iau. La un moment dat chiar credeam că nu voi mai termina această trilogie, pur și simplu niciodată nu ajungeam să mai îmi cumpăr aceste 2 volume, însă acum a venit momentul, le am și vreau să termin trilogia pentru că din nou este o distopie și îmi plac distopiile și chiar a fost super interesant primul volum. Înăuntru arată cam așa, sunt foarte frumoase. Și volumul 3. Și ultima carte din acest colețel este Adio New Orleans de Ruta Sepetys. Este a 3-a carte tradusă la editura Epica de la ea. Eu ador această autoare, am citit celelalte 2 cărți pe care le am aici, nu știu dacă se văd. Și îmi place foarte mult stilul ei de scriere și poveștile pe care le creează. Am zis, oricând apare o nouă carte de ea la editura Epica, o voi cumpăra. Și am așteptat ceva vreme să mi-o cumpăr, însă în sfârșit acum am făcut-o. Din nou, este o ficțiune istorică pentru că acesta este genul pe care ea îl scrie. Mai are o carte în engleză care încă nu s-a tradus la noi, însă cred că se va traduce, sper să nu spun prostii. Este destul de groasă, cred că este cea mai groasă dintre cărțile ei, însă nu mă deranjează. Am citit O mare de lacrimi acum 2 ani într-un maraton pe care l-am filmat și nu mai știu exact dacă i-am dat 4 sau 5 steluțe, însă oricum mi-a plăcut foarte mult. Vă recomand din suflet această autoare dacă vă plac ficțiunile istorice. Dacă nu vă plac, oricum vi-o recomand pentru că scrie super din punctul meu de vedere și eu zic că merită. Am făcut o mică rearanjare și în final acestea sunt toate cele 7 cărți pe care mi le-am cumpărat. Sunt super fericită și abia aștept să le citesc pe toate. Am uitat să menționez că pot zice că Adio New Orleans și
Sfidarea și Revolta sunt și ele pentru acele fișe de lectură, deci este super. Cam acesta a fost și videoclipul de astăzi, eu sper că v-a plăcut, dacă da, nu uitați de like și de subscribe la canalul meu. Eu am fost Alina și noi ne revedem data viitoare cu un nou videoclip. Pa, pa, lectură plăcută!